Bună, prieteni! Astăzi suntem la un nou vlog și astăzi am primit o carte de la școală. Bine, am primit toți din clasă o carte de la școală. Eu din clasa 2, da. Și am primit această carte foarte drăguță și am citit și am ajuns la pagina 66, n-am mai citit de atunci și da, m-am gândit să citesc. Da, lasă pagina asta la o parte. Doamne, pagina. Pagina. La o parte. M-am uitat să văd câte capitole sunt și sunt 6 capitole și capitolele astea cu... Cartea asta cu capitole îmi place, m-am și bulbuit o leacă. Sau... Nu știu. Deci, sunt 6 capitole și a 6 capitole este la 108. Și da, îmi place. Capitolul clar la pagina 2, uitați. Ce drăguț, chiar place cărțile cu capitole. Ți-ai uitat prețul. Am auzit că nu mai scade Ștefan! Și numele meu pe carte. Uitați, aici jos la carbonator, cu portocaliu scrie Daniela, numele meu. Și să vă zic numele. Da, stai, cum să vă zic? Deci vă zic tot numele. Dar mai e totuși o problemă. Daniela Ștefan, directoarea de proiecte, Ebitura Edu. Ok. De tare! Ok. Azi chiar vreau să vă arăt ce e în cartea asta. Deci, povești antiplictiseală de vară, lecturi distractive de clasa de vacanță pentru clasa 2. Mă doare! Ok. Vom avea o sală nouă de sport. Lucrările vor începe la vară, începând cu scoaterea bătrânului Fab. Copacul. Să mor eu dacă vine că nu e așa mama mea sau bunica mea. What the fuck? Cum arată asta? Zici că o îngropat cineva și mie îmi place pagina asta foarte drăguță. La pagina 9, la poză, să uite ce drăguță e. Dacă vă place, vreți să dați like. Și pentru un abonat, chiar vreau să scrii în comentarii dacă mă urăști sau mă iubești, te rog, zic. Dacă zici te urăsc, dacă zici te iubesc, îți dau inima la comentariu. Da. Ok, îmi schimb și pozele pe YouTube, adică mi-o schimb. Și what? De ce încă am mai lăsat poza aia așa de la Crăciun? What the fuck? Te dau mă arunc cu cartea asta în cap pentru că mor. Mama, uite, scrie aici așa. Nu aici. Dacă nu înțelegeți, vă scriu. Se buni sunt, se ai poseniei. What the fuck? Líšaj už zase střádá zákeřné plány. Kiki nesvětit. Prožijte s námi dobrodružství a zjistěte, co si pro naše superhrdiny připravil tentokrát. Ale je to dostanu tady přímo, takovou novinářům za pravý chyby z minulosti. Cum să mai vă citim? Hai să vă citim pagina. Užijte si kouzelné Velikonoce od soboty do pondělí od 6 hodin na Disney Channel. Deci la capitolul 5 este operațiunea sau mai exact vă citesc toate capitolele. Deci, capitolul tăieței exploziv. Deci, tăieței explozivi. Capitolul 2, o zi cu ghinion. Capitolul 3, pe două roți. Capitolul 4, un prieten cu
Antene. Prieten cu antene, what the fuck? Ok, care sunt eu la capitolul 4. Capitolul 5. Operațiunea vrăjitoare. Ultimul capitol 6. Ridicăm ancora. Ok. Hai să vă citesc. Trebuie să văd capitolul. Ok, hai să vă citesc. Adică să vă citesc pagina 66. Sau puteți să vă citesc ambele pagini. Da, am timp. Ok, o să citesc și ne venim. Bam, și am apărut înapoi. Uite, am citit campus capitolul. A fost foarte tare. Deci, îmi place pagina asta că, uite, e foarte tare și goală și, da, ea zice, zbuf, nu? Zduf, buf, zduf, poc, bum, zduf, poc, bum! Penarul meu. Și netezește fibrele. Păstrează hainele ca noi de 3 ori mai mult timp. Retail Fashion. 2. Aduse-le la îndemâna copiilor. Dacă v-a plăcut acest vlog, dați 2 like-uri, să vă abonați pe canalul meu de YouTube și tu să-mi zici în comentarii dacă mă iubești sau nu. Dacă nu mă iubești, îți dau tot inima. Pa!